Am pornit pe acest drum al președinției Consiliului Uniunii Europene, conduși de o convingere fermă pro-europeană, care ne ghidează în avansarea agendei europene. De altfel, cetățenii români se numără printre cetățenii cu cea mai mare încredere în instituțiile europene și chiar și astăzi, aspirațiile și sprijinul lor pentru Uniunea Europeană au rămas solide și pozitive, fapt confirmat de sondajele de opinie. Îmi doresc să dezvoltăm o cooperare strânsă pentru a ne asigura că soluțiile și deciziile ce vor fi luate pe durata președinției României la Consiliul Uniunii Europene sunt cât mai aproape de cetățeni și realitățile societăților noastre. Este nevoie să ascultăm vocea cetățenilor cu privire la direcția pe care Uniunea ar trebui să o urmeze.